puțin că vreau să întreb eu pe Claudia ce planuri are astăzi. Dar tu ce planuri ai, Larisa? Ce? Astăzi și vrea să nu, nu, fată, nu, nu. E fată nouă, fată nouă. Cu cine vrea să meargă să vorbească prima dată? Vrei să mergi la toți băieții? Vrei să stai cu toți? Vrei să stai cu unul singur? Da, vreau să stau cu toți. Da, vreau să vorbesc cu... Da, vreau să stau cu Manu, da. Cu Radu am zis, cu nu? Emanuel, Emanuel, Emanuel. Tu duci barul tău, iar. Dar vreau să stau și cu Radu. Te duci, bro, n-ai? Ce pe distracția. Încă tot? Iar ești a doua parte. Radu, ce părere ai despre... Manu, și dacă nu merge cu Manu, stai cu Radu. Radu, ce părere ai despre Claudia? Nu, că dacă nu merge cu Manu, că o să meargă să vorbim ceva. Opa. O să meargă. Par ce foarte, să par foarte sigură pe, par foarte sigură pe tine, Claudia. Păi a vorbit cu Natalia înainte în spaniol, au făcut planul, cum să te cucerească, cum, care parte ia, cine. Păi sunt am spus că o să te cucerești, că am spus că vorbesc cu Claudia, după Manu, cu cine vrea să mai vorbesc? Cu Manu. Păi nu, cu Emanuel. Oricum cu Manu nu are șanse, oricum e îndrăgostit. Dar păi și cu Radu vreau să vorbesc. Și cu Flavius? Da, și cu Flavius. Toată lumea. Toată lumea. Pe și cu Alin nu vrei? Păi ai, ai. Cu Alin nu se poate. De ce nu se poate, Bianca? Alin e luat. Alin e un băiat la locul lui, el nu prea vorbește cu fetele străine. Deci, el nu prea vorbește deloc. Las că cu tine vorbește. Băieți, vreau să vă propun ceva. Am propus asta și când a venit Natalia, când mai vine cineva nou. Puneți, vă rog, câte o întrebare, fete. Nu știu ce v-ar interesa și ea, o Claudia, o să răspundă sincer. Perfect, ok. Florin, primul. Florin! Cum? Ce te-ar interesa? Ca să iubiți. Zi exact pe corpul. Pe mine, pe Claudia, băi. Păi m-ați luat așa pe nepregătite și ați spuneți o întrebare cam ce ar interesa o pe fată. Am întrebat ce te-ar interesa, nu? În ce sens? Aici? Na, bine, aici vreau să zic. Păi să mă îndrăgostesc așa, să fiu cu capul în nori puțin. Vrei să te îndrăgostești tare, tare sau așa un pic cu zuma? Tare, tare. Adică eu mă îndrăgostesc tare, tare. De câte ori? Da, una a fost bine. De trei. Spune-ne, Claudia, cum arată așa băiatul tău așa de vis? Că aia sunt curios. Care e tiparul tău? Radu era curios, dar nu putea să întrebe. Așa. Clar nu e el. Înalt? Zi. Da. Mai înalt decât mine? Ok. Perfect, Radu, te foarte înalt, dar mai înalt decât mine. Și când stau pe tocuri și atunci să fie mai înalt decât mine. Corect, corect, corect. Mi se pare asta cel mai important. Îmi place să aibă spatele mare. Asta da. Dacă vrea să vină cineva pe... Băi, spate mare n-am, dar am... Radu n-am. Nu, da. Are pe spate mare. Ce ai mai... Am întrebat aici, Radu. Nasul e suficient de mare la Radu, nu are spate, are năsuc, dacă-ți place. Acoperă spatele cu lasă. Radu, ții minte când am dat picul ăla și inițial ți-a zis, bă, ce nas mare ai? Parcă mă descrie pe mine. Ai lovit-o cu nasul, Radu. Da, da, să vă zic chiar pe aia cu nasul. Hai, lasă! O știm, o știm! Mai departe. Da. Claudia, care... Asta e că nu a terminat. O rămas la spate. Hai să spună. Păi nu, așa are reta, să fie așa un pic mai așa și să poate să mă ia în brățe, să mă protejeze puțin. Păi și te-ai simțit protejată cu Radu? Păi că nu, știu că nu ne-am... Lasă să te-am brațe și rozată. Nu ne-am luat bine. E fiert, săracu. Mă încălzesc și eu puțin. Da. Vezi că ea e caliente. Fata cu Radu. Ce am vrut să le iei pe el în brațe? Ce am vrut să te întreb? Care a fost cea mai mare dezamăgire din viața ta? Ce te deranjează pe tine cel mai tare? De fapt, în răspuns prima dată la asta, care a fost cea mai mare dezamăgire din viața ta, te rog? Și după, ce te-ar deranja cel mai tare la un bărbat? Un lucru care nu îl poți accepta. Bine. La prima, iubitul meu a plecat în vacanță cu prietenul lui și cu prietenii lui și când s-a întors, s-a despărțit de mine, dar nu mi-a zis că s-a despărțit de mine. Pur și simplu nu mai voia să ne vedem. A devenit invizibil. Ghost mode. Nu știu. Da, da, cam așa. Shadow mode. Și cel mai... Care era a doua, scuze? Care... Ce te-ar deranja pe tine cel mai tare la un bărbat? Un lucru pe care nu-l poți accepta, nu știu. Măi, să mă înșele sau să ridice mâna la mine, de atât. Păi s-a întâmplat doar să se ridice cineva mâna la tine. Sau piciorul. Nu. Asta zic, ok. Nu. Acum eu, da? Da. Eu voiam să te întreb, Claudia, dacă tu ai înșelat vreodată. Nu. Sigur. De ce?
Nu, întrebam când aveam o întrebare și am zis că asta le-a venit în cap. Ce dur ai zis, eram sigur. Adică ca și cum tatăl spuneți că nu. Băieții mai vechi asta, nu, dar Radu, sorry. Cineva în casa asta, vreo fată, a recunoscut că a înșelat? Nu, nu. Ok. Parcă da. De mai lasă că nu mai puneți. Nu a fost. Că nu-mi place să fiu înșelată și atunci nici eu nu înșel. Mai recunosc cu cineva o fată. Nu știu dacă... Nu cred. Nu, mi-aduc aminte ceva. Măi, Grațiela a zis. Da, a? parcă ea. Nu mai știu, știu că ați o fată. Păi bine, Grațiela cu Radu o și făcut, dar... Hai, mă. Se ducea duminica la fi. Nu știu. Când a fost ultima ta relație și cât a durat? S-a terminat în mai, anul ăsta, și a durat 2 ani. A început în martie, înainte de... Păi știi... A, că a plecat cu prietena ta, ai zis, nu? Nu, nu, ăsta nu e. Asta e altul. Asta e altul. Și de ce? Motivul? Pentru că era toxic. Foarte toxic. Mamă, relația ta. Adică eu nu eram toxică, dar el era foarte toxic. Dar mai simți era... ceva pentru el? Nu. Ce consideri tu că era toxic? Da, da, asta era întrebarea. Păi, am mai... Adică nu, nu cred că m-am spus. Îmi zbiera, mă insulta, era foarte gelos, chiar dacă erau, eu lucram și... Stăteam cu el, doar lucram și doar stăteam cu el. Mai mergeam și eu cu prietenele mele, dar în timpul meu liber trebuia să stau tot timpul cu el mai mult. Că dacă nu se supăra... Era posesiv? Da. Câți ani avea? 24. Adică cu un an mai mare ca mine. Tu câți erai? Tu câți erai? Da. 23 ai zis, nu? 23. Mulțumesc. Hai, hai, Alin. Da, ce fel de caracter ți-a plăcea la un bărbat? Mai îmi place să fie... Îmi plac bărbații eleganți, da, liniștit. Da, și să fie nebun. Adică amândouă, combinate. În cap e până acum. La nimeni pe rând. La câte relații serioase? Relații serioase. Trei. Mare Radu, o întrebare, dacă m-a rugat pe mine să o pun, dacă vrea să te întrebe ce număr poți la pantof. 38. 38. 38, e bine, da. Bun, 38. E bun, bun. Ai pantofi care poți să-i dai ca dou, Radu. Că poți să vă schimbați. De ce? Că și Radu are 37. El are curiozități de-astea așa mai nebune. Dar vreau să întreb și eu ceva pe Radu, dacă tot mă întreba. Tu cât porți la pantofi? Da. 40. Ai ceva ca să dai la Radu? Tot. Nu, mă gândeam că dacă ieșim împreună și mă dor picioarele de la tocuri, dacă poți să ți le pui tu. Da. Cu femeie în direct. Claudia, asta a fost sub centură, Claudia. Așa că Claudia a fost cam rutăcioasă. Da, e un gest drăguț. Eu zic că Claudia a văzut că nu se pilează pe picioare. Păi e, e mai mic decât ea la înălțime și atunci ca să se simtă ea mai... Nu, nu, nu. Pe ce înălțime ai, Claudia? Larisa nu e. Eu sunt foarte mică, am 1,61. Și eu am 1,70. Vezi că e mare cap. Păi da, cu tocuri de 15... Nu, că nu-mi pun de 15. De 10? De cât îți da, de 10 minute. Ai, pe acolo. Dar să știi că pare față destul de simplă. Așa îți place lui Radu. Pare față destul de simplă. Da, un fel de focaci. Pare destul de simplă. Radu, teoria. Care-i teoria? Hai. Teoria. Teoria. Am nicio teorie deocamdată. Are nasul înfundat. E cu vremea asta mai răcoroasă așa și s-a înfundat nasul la băi. N-am nicio teorie, dar de ce insistați pe chestia asta? Vă deranjează cumva? Toate teoriile mele au fost bune, ce să vedeți? Da, da. Asta că a avut unul la aspirator. Am zis și ieri că el n-a avut, e prima fapt care n-a avut. N-am ce să spun. Am așa o teorie dacă mi-ar fi răspuns la o întrebare. Păi zic. Dacă încă mai are sentimente pentru fostul sau nu știu dacă ați mai ținut legătura. Nu. L-ați mai încercat? Ați mai încercat să vă scrieți după ce... El de unde era? Nu, el a încercat să mai scrie, dar eu nu mai simțeam, efectiv. Și auzi, dar poți să spui când a fost ultima oară când ai vorbit cu el? Înainte să plec din Spania, că aveam niște haine și trebuia să... Adică acum o săptămână, maxim. Nu, că am venit acum o lună. Eu nu cred că după ce a spus punct, după 2 ani de relație, nu, el ți-a scris și tu nu i-ai răspuns. Ba, i-am răspuns. Dar nu am vorbit ca și cum am fi împreună. Consider sau ca că și cum... poate tu ai venit în emisiune doar să-l faci și pe el gelos. Cred eu. Ce părere are el dacă păi, dar nu mai rețesc dacă mamă, Radu. Nu, dar de ce aș vrea să fac asta? Ce ai părere are? Nu, Radu ar putea avea dreptate. Pentru că tu, Claudia, ieri ai spus că urmăreați emisiunea împreună. Împreună, exact, da. Vă uitați la emisiune și acum te-ai băgat și tu în emisiunea în care o privați împreună. Dar el nu înțelegea. Am fost
concurent pe aici, mai este și Radu, adică un alt Amanu și Nate. Dar el nu se uita cu mine, adică mă uitam doar eu, pentru că nu înțelegeam. Ai spus că vă uitați împreună, dar el nu înțelegea. El nu privea. El nu privea. Teoretic, acum mintea ta e ceva de genul, uite fraiere, că am ajuns aici. Da. Nu, nu e așa. Vedeți că noi mai avem din asta cu postul și nu a ieșit bine. Păi aia zic. Pentru că el... pe finalul relației el a început să se schimbe și era puțin mai ok. Păi, dar eu nu mai Claudia, simt el și de asta el am știe, de el. El știe că tu ești în emisiune. Nu știe. Păi, uite, exact aceeași poveste s-a întâmplat cu Diana, relație toxică, sfârșită cu puțin timp înainte să intre în emisiune. Adică, tu cum crezi că o să reacționezi el când o să te vadă aici? O să dea vreun telefon ce caută. Nu știu, sincer, cred că o să reacționeze bine. Maxim se înscrie pentru gen, nu cred că o să se supere, pentru că deja nici el nu cred că mai simte. Și... Dar tu crezi că a trecut pe este? Așa ne-a spus eu și Diana și l-a chemat la ea în apartament. A trecut pe este? Radu! Nu știu dacă a trecut peste. A trecut foarte ușor, sincer. Eu am trecut foarte ușor pentru că deja nu mai simțeam. Dar el a trecut destul de greu peste. Da. A fost la terapie. A fost bine. Și de exemplu, dacă se te vadă aici, nu crezi că ar putea să-ți facă gen crize din alea?